Salutare și mi-am găsit la un nou unboxing. Astăzi mi-am cumpărat un mouse pe EMAG. O să încerc eu să-l desfac. Ce e aici? Bă, frate. Ce e aici, mă, că n-am făcut în viața mea așa ceva? Ah, da, mă. Aia așa, bă, că stai micheros. Bun, hai să ne uităm la chestia asta. Cred că e mousepad sau ceva. Wow! Cam micuț. Adică super micuț. Micuț, da, bun. Și acum hai să vedem mouse-ul ăsta. Măricel. Avem aici un buton care dacă ții chestia asta așa se blochează. DPI, setestul mai mic, mai mare. De aici așa mai mic, de acolo mai mare. Bă, dar stai că mai e ceva în cutie. Cred că e și un sticker. Da, un sticker ca la microfon mi-a venit, la fel. Hai să desfacem și firul și să vedem cum luminează. O tată. Și acum e pe... Ce naiba am făcut? Ok, se ține bine în mână. Deci cam acesta a fost unboxing. Dacă v-a plăcut, un like, dacă nu, un dislike. Ne vedem la următorul video. Pa!